Ne-am găsit la un episod. Stai un pic în filmează. Alo, mi s-a blocat. Gata, îmi filmează, văd. Și o să jucăm niște Minecraft. O să-mi pun ăsta. Cred că ce-a spus nu o să-mi pune de după mine. Oricum, dacă nu este bine vlogul, o să șterg, nu, o să apară pe YouTube, de fapt. O să apară, dar o să îl pun pe privat. Îl pun pe privat și nu vă puteți uita la el. Până mes. Așa. Toc, toc, toc. Așa, server, uitați, server. Așa, uitați să vă spun. Am uitat să vă spun. De ce mereu uit să vă spun? Intrați cu mine pe un server, ia uitați. Asta doar dacă aveți de Microsoft. Dacă n-aveți, e bine. Dacă n-aveți, mie e bine. Doi. Gata, eu intru pe server. Pe serverul ăsta. Și o să joc cu... Poate un shader, poate nu, poate da, poate nu. Cancel. Skywars. Știu că merge să mă loghez pe Skywars. Am jucat eu Skywars, dar lasă. Cancel. Skywars. Da, cred că Minecraft, dacă o să vadă că chiar îl joc.